Da, un pic trist așa, pentru că cred că am jucat, am încercat cu două ocazii bune, dacă dădeam un gol, cred că băteam. Așa se apără foarte bine, știam, se apără foarte bine și au fost 0-0. Dacă ieșea un gol, și păcat, acum să vedem cum gestionăm noi tipul ăsta de stare, pentru că este o încredere foarte mare la nivelul jucătorilor și a staffului. Și o victorie de asta cumva îți mai rupe din elan. Dar eu cred că nu trebuie să fim, cum spun, triști cu desăvârșire. A fost un meci, lucrurile continuă, nu suntem la care pe care, adică dacă pădeam în seara asta, era o nenorocire. Am pierdut, dar e păcat de oameni că acum pe stadion. De fapt, asta e toată tristețe, știți? Niciodată n-am uitat oameni, nici am merge cu Steaua până la început. Atâți oameni și cu pandemie să vin la stadion. Și când iei bătaia acasă, este o dezamăgire, că tot poți să câștigăm. De altă parte s-au văzut câteva elemente de frumusețe la Botoșani. Și jucători cu viteză, cu fază, cu pas. Asta e fotbal. Dar forța la capitolul ăsta câștigat ei? Cine? Nu știu ce să spun. Au făcut un gol și de acolo s-a rupt totul. În condiții în care noi trebuia să marcăm noi două înainte. Da. E și o galerie extraordinară. N-ai ce le face. Ne-au bătut, sunt absolut convins că într-un meci în care vor să ne atace, îi batem noi. Dar se vor să joace fotbal. Știu să apere, au fost 0-0, lucru bun pentru ei. Și dacă iese ceva, și-au jucat logic. Bravo, nu. N-ai să faci. Asta e de grave. Da, asta e. Eu n-aș vrea să fac o tragedie, dar sunt trist, recunosc. Adică am așa o stare de nemulțumire și de, nu știu. Asta e viața. O să treacă. O atmosferă frumoasă de mine. Excepțional, până asta e fotbalul. Da, e galeria lor. De fapt, pentru că noi nu avem galerie. Și dacă nu avem galerie, nu știu să fac să o înființăm. Am doar de insistat. Sper că, până la urmă, se găsesc o soluție și se creează inclusiv președintele că se face galeria. Trebuie să credem noi că putem face galerie. Sunt oameni numai că galeria nu o face la comandă, cu o hârtie și cu un apel. Galeria înseamnă stare, emoții, umoare, istoric, ceea ce nu avem acum. Noi că ne lăudăm cu șofran și de rabat. Asta e fotbalul nostru, da? Din păcate, dar una peste alta trebuie să facem un început. Adică trebuie ceva să genereze o stare de asta să încropim 100, 10, 15. Ca să duci prin țară, când duci ei cu autobuzele, e greu tare. E greu tare pentru că în România e un fenomen. Doar Rapidul care vine din urmă, cu emoții curioase, cu o emoție extraordinară, în urmă se spune că a fost Liga 3, Liga 2 și eu acolo. Și acum au o stare extraordinară și o echipă bună, o echipă care s-a apărat formidabil. Mai adus, am încercat, dacă Ogenda apoi două pasele de geniu și nu știu să dai gol, bine, nu că Mihai vorba aia. Și portarul bun, un noroc, și n-a fost fost pe acolo, am zis că a fost iată mână în corp. Arbitru formidabil de bun, bravo, noi. Pentru că putea rupe echilibrul în 46, când Șerul a intrat ca la pădure, tăia lemne. Urmează Sepsi și pe urmă CFR. E mai ușor. E mai ușor. Putem câștiga mai grave puncte acolo pentru că nu se vor apăra. Sepsi nu vine să facă egal, să bată, că așa e Sepsi făcut așa, de foarte bine. Pentru noi cu spații suntem buni, dacă ne dau spații. Ați văzut brazilieni ce fugau. Ei vor să treacă și prin zid, că așa sunt ei făcuți și știe să lanseze și Ogenda și toți ceilalți. Apare Malcolm, nu mă tem deloc. La fel Clujul vine să ne bată, nu vine să jugăm la ei. Sau aici, da. La Sepsi și la Pasul. Da, deci Clujul nu stă în apărare, că în viața lor nu stă în apărare cum stă Rapid. Stau acolo și tot. Iar noi n-am avut viteza. Până se încheie campania de transfer nu mai veni cineva? Nu. Doar dacă e vreo plecare, dacă veni nu vine aici. Chidriș? Andrei spunea că are ofertă și nu știu exact când, unde și ce loc, dar e singurul care e cumva într-o discuție, pentru că am și că este un fundaș central în locul lui, cumva am construit. Dar restul nu mai avem nevoie, pentru că chiar nu știu să mai duc asta. Doar să schimbi Brown, care s-a plecat la gol. Portarul, nu mai e. Nu mai venit, că n-am avut suficient de mult, dar din gen, nu știu exact ce nu știu de ce n-a venit, adică ne-am oprit la un moment dat, pentru că am un portar de al doilea portar, care este un copil bun. Și așa cum am spus, noi jucăm cu el. Care e obiectivul în acest sezon? Play-off. Și mai departe? Play-off. După aia vedem ce ieși. Eu zic că e o echipă bună. Nu am avut așa o echipă bună ca până acum. Cu tot ce îi trebuie. Da, trebuie să ai ceva.
Almaos până la urmă se mai întoarce? Almaos nu știu, nimeni nu știe de el. Adică el e jucătorul nostru un an de zile și nu cred că va pleca într-un mod civilizat de la noi. Pentru că el e jucătorul nostru, e sancționat, mai are un an cu noi, teoretic nu joacă nicăieri. Și a spus impresarul lui că vor aduce o ofertă, dăm niște nivelari, niște bani, și de marcă. Dar mai un pic. Da, e plătit salariul în momentul de față? El are niște sancțiuni, știu exact că i-a la sancțiunea sau aici, e vorba de regulament. Faptul că n-a venit la jucători, că n-a venit la aici, are un asta, dar nu știu exact dacă i-au scris sau nu s-au la campania. Dar pare că nu s-a motivează, că sau nu motivează. Are alte iubire pe acolo, alte plăceri. Bravo, Bine,